The best! Vin aici, mă. Vin aici. Hai să arăt dacă Hai să iau și ăsta, nu? nu, poți aduce asta. Nimic, e foarte bine. Nimic? Da. Uite ce, vezi? Eu nu am. Da. Așa, sus, ia, ia. S-au încălzit? Dar rău? Nu ridici. Mai mare, Ai, bravo. Dar n-a găsit nimic așa dacă las așa lung? Nu, nu, așa se dă. N-a găsit nimic pe aici? Nu, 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 nu. Mâinile sus de tot. Peter! Da. Mai sus mâna, îndreaptă-ți-le de... Nu. Mâna asta, aia, mai din spate. Hai, dă-i cum poți. Așa, mai sus. E ok.
Nu vreau să pui mâna pe el. Nu-i voie. Nu-i voie, mami. Nu-i voie. Frâna. Cum e, Ioana? Cum e? E cam mic. Dar oare care e cel mai mare pe aici? 15? Ai calculată? E 15? Da? 24. Mamă! Ce era la frate? Somn, ce era? Crăpcănel? Dimineața, dragii noștri! Azi am ales să vin la un pescuit alături de echipa națională de pescuit la crab feminină și deja am intrat în pâine, fac tot felul de repetiții, învăț diverse tehnici de pescuit de la ele. Suntem pe lacul Bila 2, în județul Giurgiu. Este un lac superb, după cum vedeți. Un lac care ține foarte multe competiții, ține foarte mult pește frumos, mare. O să vă arătăm și pe imagini pește de aici, pentru că am reușit să prindem ieri pe zi o groază de pești, inclusiv eu. Și ce să vă zic, misiunea plăcută.
E caras? Nu, e carabelul. Nu. E chiar așa. Mic. Nu. Uite la telefon, nu? The best! Stai așa, mai, stai. Am, Da, e frumos. Luna! Ai fost de braț. Mamă, ce frumos! Chiar cred că peste. Da, e cel mai mare. Vezi tot. Cred că are. Avem cântar, hai să-l cântărim. Are 11-12. Mai mult. Zici tu? Ui, fac porno, vino aici. Vino aici. Hai că și să nu cazi. Da, dar nu e. Era mare. Dar m-ar făcea și făcătate. Cu toate că vreau să spun ceva. Eu nu prea... Gata. Încerc să-l iau de sus. Adică... Dar eu așteptam telefon să vin să te iau eu. La fel m-am gândit. Zâmbiți, vă rog. Deci, iată ne deranjezi. Ce faci? Ce faci uriașă? Uite la Nu știu, unde Stai vrei? liniștită, nu faci. Bună ziua! Bună! Bună ziua! Bună! Bună ziua! Bună! Faceți Ca la cunoștință. școală. Hai să, Mihai, să-ți termine nădirea. Deci e pentru prima dată când pune mâna pe un pom. Nu te speria, n-a fost niciodată. Ok, fii atent. Luna, nu-i voie. Luna. Nu cred! Fii atentă Poate ce acum o să spun. poți să dai și vezi la seta fața ta, ca tu o să dai și mai precis. Acum e ziua, da, să zici că mai vezi, dar noaptea nu mai vezi nimic. Noaptea trebuie să te pui, îți faci o bandă pe jos, asta e direcția mea, una singură, m-am pus, fac, am făcut aruncare. 99% din aruncări o să fie exact pe locul care ți l-ai nădit tu. Acum trebuie să schimbăm un pic unghiulatura brațelor, să vedem ce să duci. Deci să pui, să schimbi unghiul de la brațul stâng, să duci mai sus. Bun, ia.
Flexează un pic umărul ăsta, da? Ideea în felul ăsta, stai așa, se pare cum care se lua, gata. Voi trebuie să folosiți, mai ales voi fetele, trebuie să folosiți ambele brațe. Și dreptul și stângul. În momentul în care stăm cu dreptul așa, folosirea lui deja e decât pe pârghie. Asta face, pârghie. Dar dacă sunt mai relaxat, pârghie plus împinge. Da? Deci nu stăm cu umărul drept, niciodată ridicat, nu stăm așa. Stăm relaxați. Facem aruncare, dreptul împinge, pârghie plus împingere, stângul trage. Așa. Exact. Da? Deci să nu ridici. Ia, deci să nu faci așa. Da? Lasă relaxat. El are perul pe apă, cotorul este pe direcția de aruncare, după care îți ridici privirea, nu știu, 15 metri sus. Și dreptul te se ducă spre privirea ta. Bun. Pentru că tot ai făcut ceva greșit, acum este eliberarea firului. Da. Da, deci... A scăpat. Lasă-l așa. Într-o aruncare puternică, în funcție de intensitatea pe care o faci în aruncare, tu o să ai o durere după ce eliberezi. Într-o aruncare normală, asta trebuie să simți după ce eliberezi. Da. Când faci așa, Da, înseamnă că a agățat și am eliberat. nu ai eliberat. Sunt două lucruri. Trage de degetul ăsta. Îl ții moale, Da. pleacă în funcție de intensitatea pe care o pune aruncare. Trage acum. Da. Eu îi dau drum. Deci nu vă lăsați păcăliți de tensiunea inițială pe care o puneți înainte de aruncare. Să se arăte mereu. Mi-mi scapă mereu, din cauza că țin degetul moale așa. Mai ales dacă e greu. Scoate și markerul? Da, o să scoate markerul. Mă duc să-l scot? Da. Îl scot? Da? Da, pe ca să începem toată lumea cu aproape. Ce poți să faci ce face un bărbat? Corect. Așa ne gândim, adică așa vă gândiți. Nu poți să faci ce face un bărbat. Dacă îmi pui un plumb de 110 grame versus unul de 130, deja ai 30 de grame. Adică și tu poți să faci. Sunt fete la fitter care dau 100 de metri cu metode de 80. Să muți un 110 grame. Trebuie doar să știi cum să muți. De aici plecăm. Să știi cum să muți. Să ai tehnică. Hai, de acolo plecăm. Hai. Da, acum cât ai, Mari? 110? 110 am pus, da. Afară. Acum ai avut 60, ai dat la înseta și 40 ai tras-o înapoi, ca și intensitate. Încearcă să te gândești și să vă gândiți pe brațul care este cel mai deficitar. Ce înseamnă brațul cel mai deficitar? Dreptul pleacă din corp. El împinge și cu corpul o să ne fie mult mai ușor să mutăm la înseta. Că e dreptul. Pleacă din corp, lucrează mușchiul dorsal, mușchiul de aici mic. Cel mai greu este să tragem înspre noi. Dar dacă ne gândim direct să tragem înspre noi și lăsăm dreapta, pentru că dreapta oricum își va face cursa ei, pentru că așa suntem obișnuiți, tot ce iese din corp să fie mai puternic decât ce intră în corp, atunci o să putem să accelerăm pe brațul stâng. Acum vreau să faci aruncare și să te gândești doar să tragi cât poți de tare cu stâng. Voi trebuie să vă gândiți ca principalul braț să fie stângul. Pentru că dreptul oricum își va face treaba. Da, deci Fără să ne mai gândim. exact ce nu am eu. Stâng. Deci fără să ne mai gândim. Dă un pic drumul să-ți arăt. Să vă arăt o aruncare. Bine, eu încerc să împing numai cu dreapta, dar mi-e greu. Dar încerc. O să încerc să fac o aruncare doar să împing cu dreapta, da? Da, hai să încerc. Așa? Exact ca noi aruncarea. Așa că spuneam. Hai mă, dar de ce trebuie să ne copii tu pe noi acum? Te-am arătat-o pe aia cu dreapta, da? Aia a ieșit perfect. Una simplă, adică încet. Dreptul împinge, stângul trage.
Am ajuns în același loc fără să Da. mă forțez. Brațul drept. Brațul drept trebuie să vină din exterior, că el este în exterior, nu ca asta. Trebuie să vină în interior, să aibă linie cu stângul. Când am făcut greșit și fac așa, o să dau în dreapta. Da? Deci brațul drept din exterior, cum îl ținem noi acum, trebuie să vină în interior. Adică el face o mișcare un pic pe diagonal. De aici, ca să fie linie cu... Cristina. Fuge 25 de metri înainte. Cât să dai cu 5 metri, ia sus, ai 5 metri. Dacă tu ai 5 metri în dreapta, crede-mă că ai... Bună! Perfect. Așa, tot timpul să, știi? Tu tragi de el. Dacă vrei să-l aduci așa, lași vârful jos, la apă, pe lateral lanseta, așa pe lângă șold. Ai, pui mâna sus acum, așa, recuperezi, te duci, iară pe lângă șold, cu vârful jos la apă, vârful jos la apă, ai. Bravo. Vârful sus, aia, aia, mă. Tot ai din șold tot, ai prins-o. Asta-i. Bravo. Asta-i. Da, așa să te filmești aici. Bine, dacă peștele e mai mare și simți și tensiunea lui. Vine aici, Luna. Vine aici, mama. E micuț după vârf, dar nu contează. Deci totul, așa, acolo la șold, pac. Aici. Vine aici. Lunița, nu-i voie, mă. Stai să-i dau cu spray. Unde-i spray? Ok. E greuț. E foarte greu. Trage de una și lasă-l jos. Asta-i. Bun. Bravo! Yeah! Hai la băiatul acolo. Corect. Bravo!
am dorit ca această familie minunată de pescărițe, de femei, să se mărească și, de ce nu, să evoluăm și să ajungem la anumite competiții naționale și internaționale. Pentru acest lucru îmi puteți lăsa mesaj în privat, pe Facebook, pe Ioana Dia sau în comentarii. Vă așteptăm cu drag! Da, după cum ați văzut, capturi nenumărate. Urmează să plec. Doamnele care au fost super profesioniste mi-au arătat o groază de tehnici de pescuit, de lansat, de recuperat peștele la mală, exact așa cum trebuie, ca la carte. Sper că data viitoare, când voi veni în această echipă superbă de doamne, să fiu chiar și mai experimentată decât acum, pentru că am de repetat acasă tot felul de monturi, tot felul de noduri trebuie să exersez. Așa, după cum am spus, totul a fost superb. Această baltă este minunată, este perfect pentru o relaxare în familie, cu prietenii. Există foarte mult pește, se prinde pește aici la Boiles, foarte bine. Nu trebuie nădit foarte mult. Ce să mai, acum sunt experimentată, pot să vă zic o grămadă de chestii despre bălți. Așa că până data viitoare, nu uitați să aveți grijă de voi, să aveți grijă de familia voastră, să aveți grijă de România, să nu mai murdărim așa tare. Și fire întinse, v-am pupat!